Ce biserică tare este în biserică! Super, super, super! Iulia, vă place? Super! Dar de ce nu m-ați adus deodată aici? De ce mi-ați pus în satul acela? Și acolo a fost super. Între aceste lucruri există un altar pe care Avraam l-a pus pe Isaac. Și Dumnezeu l-a binecuvântat pe Avraam și Avraam a devenit prieten cu Dumnezeu. Între apariția bisericii și între noi era credință care a pus ceva pe altar. Ne-a fost bine acolo. Am avut multe biserici, o casă de rugăciune, alături apartamentul nostru, un apartament bun. Și iarăși să plecăm, nu-i de ajuns că am lăsat cremie. Doamne, Tu bunul simți ai? Bunul simți, doar este din Biblie. Totul tocmai e devenit atât de bine. Dar Domnul spune, vă aștept în Odessa. Iulia a spus, nu, eu nu plec. Eu nu plec. Dumnezeu tocmai mi-a dat apartamentul. Am obosit să dorm pe jos, fără pat, în apartamente cu gândaci, în locuri urâte. Acele perdele, geamuri și canapele îmbibate cu beșini. Era atât de groaznic. Și atât, iată, am apartament extraordinar, cu vedere spre Lives, spre râu. Am adus canapele din Odessa, jaluzele, totul proaspăt renovat. Iulia, cum povestește, îndată mă voi ridica și voi pleca înapoi în Transnistrie. Deja credința mea se ridică, deja văd totul în fața ochilor. Eu cobor de la etajul 5 și lângă bloc am birou bisericii. Toată lumea mă respectă, spune pastor Iulia. Și la ora 6 dimineața este plină casă de rugăciune. Eu vin și conduc întâlnire de rugăciune și toți cântă, dansează. 100 de oameni vin la ora 6 dimineața de rugăciune. La rugăciune. Trebuie să fac doar 2 pași ca să ajung din apartamentul meu în această casă de rugăciune. Și soțul meu spune, trebuie să mergem în Odessa. Eu am spus nu. Nu am fost pregătită. A spus cui și ce vom da, am spus cu atât mai mult nu. Cum așa? O asemenea poziție, un asemenea respect, atâtea biserici, merg în ce sat vreau, peste tot am case de rugăciuni, peste tot să fac întâlniri, peste tot sunt întâmpinată, toți mă iubesc, pastor Iulia, pastor Iulia. Dar aici, unde am venit? Роман ще чела мене мя матуша Юля. Взяли собі мальчика жити. А що к Рамула Роман, путець сей спуне с нене Роман. Путець кяр ще мош Роман сей спуне. Да так і ел вав їм потріва спуне, стой семена, таком сечер. Дай думаю, зачем ти мені? Ще йому гендес, де чим не воє де тіне, ам тотул. Дар акум требу ді нос, я опять чес баят, матуша Юля, нене Станислав. Încă și străiesc cu el într-un apartament. Pentru mântuirea sufletului lui. Prietenilor, acesta și este altarul. Între aceste lucruri există un altar. Și lucrurile pe care trebuie să le punem pe acest altar. Și de multe ori trebuia să punem pe altar tot ce aveam. Pentru un om simplu este o nebunie. Dar pentru cel credincios, îți mulțumesc, Doamne. Îmi dai o șansă nouă. Aleluia! Mai ai lucrare pentru mine. Aleluia! Mă înțelegi? Cred că atunci când Avraam l-a luat pe Isaac ca să-l ducă pe altar, nu a spus Sarei. Ea răspunde exact la fel ca și mine. Nu! Altarul. Și ce s-a întâmplat în Odessa? A durat 7 ani până a apărut biserica.
Ne adunam într-un apartament, în fiecare zi, zeci de oameni. Îi hrăneam, îmbrăcam, îi învățam să trăiască, învățam cuvântul, îi învățam să cânte, să danseze. Acum, ce oameni extraordinari, ce curați, ce îmbrăcați, ce buni, ce credincioși. Totul s-a început la fel ca și în Transnistria. Să hrănești, să ai grijă, să îmbraci. Unora mereu ducea mâncare în borcănele și noi mâncam din borcănele, deoarece nu aveam timp să gătim, slujeam, împărțeam și oamenilor din borcănele. Închipuiți, ai totul, trăiești într-un cel mai bun loc. Trăiești în cel mai bun loc și pe urmă umbli și mănânci din borcănele. Te speli în legănaș. Ce pastori pricep în viață? Altarul a fost un altar. Și ce aveam trebuia să punem acolo. Mândrie, pe sine, tot ce ai pui acolo. Dar de ce? Deoarece știi că există făgăduință. Dumnezeu are mai mult pentru tine. Aleluia! Dumnezeu a pregătit mai mult pentru tine. Ce nici nu ai visat. Habar nu ai. Dar totul vei primi doar prin credință. Nu te teme, crede numai. Amin.